Acest material video a fost pregătit special pentru canalul YouTube Forța României. 3 tancuri T-90M intră în câmpul deschis la 65 de kilometri de poziția românească. Sunt cele mai moderne blindate din arsenalul rusesc. Cost 4,5 milioane de dolari fiecare. Echipajele cred că sunt în siguranță, departe de orice linie de front. Se înșală. La 65 de kilometri distanță, o lansatoare HIMARS le-a detectat deja prin rețeaua de drone. Înainte ca primul comandant rus să dea ordin de tragere, 6 rachete sunt în aer. 30 de secunde mai târziu, coloana nu mai există. Cum a ajuns România să dețină această capacitate? Hai să-ți explicăm exact. Timp de decenii, flancul estic al NATO a funcționat după o singură presupunere. Apărarea era pasivă. Statele mici așteptau. Loviturile de precizie la distanță mare veneau de la aliați, de la avioane americane sau de la sisteme occidentale aduse din afară. România era considerată un teritoriu de apărat, nu o forță care lovește prima. Acea logică a dominat planificarea militară an la rând. Apoi a venit războiul din Ucraina și a schimbat totul. Tancurile grele, considerate stăpânii câmpului de luptă, au început să ardă cu sutele. Coloane întregi de blindate rusești au fost distruse înainte de a ajunge la linia de contact. Motivul era simplu. Artileria de precizie cu rază mare le lovea în mișcare, departe de front, fără avertisment. Acel mit al blindatului invincibil a murit în războiul modern. România a înțeles lecția. În 2023, țara a integrat primul sistem HIMARS în arsenalul național. Nu un sistem împrumutat, un sistem deținut, operat și controlat de armata română. Aceasta este schimbarea de paradigmă, de la apărare pasivă la foc de precizie suveran. Să vedem cum funcționează. HIMARS, fabricat de Lockheed Martin în Statele Unite, desfășurat în peste 10 țări, cu un record de luptă dovedit în Ucraina împotriva țintelor de mare valoare. Cântărește 16 tone, se deplasează pe roți. Rază standard, 80 de kilometri cu rachete GMLRS. Cu rachete ATACMS, raza ajunge la 300 de kilometri. Precizia este sub 10 metri. Timpul de reacție de la lansare la repoziționare este sub 5 minute. Trage și fuge înainte ca să riposteze. Acum, compară. Rușii au propriul lor sistem BM-30 Smerch. Are rază similară și o putere de foc masivă. Pe hârtie, pare un adversar serios. Dar precizia lui este inferioară, dispersia este mare, iar timpul de repoziționare depășește 15 minute. 15 minute în care devine o țintă fixă. HIMARS dispare în 4. Smerch lovește o zonă. HIMARS lovește o țintă. Apoi sunt sistemele occidentale. Sezarul francez este excelent, mobil, rapid, precis, pentru artilerie cu țeavă, dar nu lansează rachete ghidate cu rază de sute de kilometri. Este o altă categorie. PZH-2000 german are o precizie remarcabilă și o cadență de foc impresionantă, dar raza lui este limitată la aproximativ 40 de kilometri. HIMARS lovește dublu sau triplu mai departe cu rachete care se ghidează singure spre țintă. Fiecare are punctele lui forte. Niciunul nu combină raza, precizia și mobilitatea HIMARS într-un singur pachet. Și acum vine verdictul care contează cel mai mult: matematica. Un tank T-90M, cel mai modern blindat rusesc, costă aproximativ 4,5 milioane de dolari. O rachetă GMLRS care îl distruge garantat costă în jur de 168.000 de dolari, raport 26:1. Gândește-te la ce înseamnă asta. Pentru fiecare rachetă lansată, România elimină un activ de 26 de ori mai scump. Rusia trimite oțel de milioane. România răspunde cu precizie de sute de mii. În război, economia este un câmp de luptă. Și acest câmp este pierdut de Moscova înainte de a începe. Dacă acest tip de analiză îți arată ceva ce nu știai, abonează-te acum și activează clopoțelul. Ce urmează este partea care schimbă cu adevărat calculele pe flancul estic. Pentru că o rachetă bună nu valorează nimic fără ochii care o ghidează. HIMARS nu lucrează singur.
el este doar pumnul. Creierul este rețeaua din spatele lui. Și aici începe adevărata superioritate. Sistemul românesc nu este o armă izolată, este un nod într-o rețea de luptă care vede totul înainte ca inamicul să apese pe trăgaci. HIMARS-ul românesc este conectat la sistemul AFATDS, platforma de comandă a focului folosită de NATO. Datele vin din multiple direcții. Drone Bayraktar TB2 survolează zona și transmit coordonate în timp real. Sateliții confirmă pozițiile. Radarele de contrabaterie detectează mișcarea. Toate aceste informații converg într-un singur punct. Comandantul vede ținta, o validează și transmite ordinul de lovire. Tot acest proces durează sub 3 minute. Operatorul român vede coloana rusească. Coloana rusească nu vede operatorul român. Acum privește cealaltă parte. Sistemul de comandă rusesc are o slăbiciune fatală. Comunicațiile sale tactice se bazează pe rețele VHF neprotejate, ușor de detectat și de interceptat. După ce o țintă rusească este localizată, artileria lor are nevoie de 12 până la 18 minute pentru a răspunde. 18 minute! În războiul modern, asta este o eternitate. România lovește și dispare. Rusia caută încă de unde a venit lovitura. Acum lasă specificațiile deoparte. Hai să vedem cum arată asta pe câmpul de luptă. Ora 4:17. O coloană de blindate rusești, în frunte cu 3 tancuri T-90M, avansează pe un drum de aprovizionare la 65 de kilometri de poziția românească. Echipajele cred că sunt în siguranță, sunt prea departe de orice front cunoscut. Deasupra lor, la mare altitudine, o dronă românească îi urmărește de 20 de minute. Ora 4:19. Coordonatele coloanei sunt transmise prin rețea către centrul de comandă. AFATD se calculează soluția de tragere în câteva secunde. Comandantul confirmă. Ordinul pleacă spre lansatoare. Ora 4:22. Lansatoarea HIMARS, ascunsă într-o pădure, deschide focul. 6 rachete GMLRS pleacă spre cer una după alta. Fum, foc și apoi tăcere. Lansatoarea se mișcă deja spre o nouă poziție. Ora 4:24. Impactul. Primele explozii spintecă liniștea zorilor. 4 tancuri sunt distruse înainte ca vreun comandant să rotească tunul. 2 vehicule logistice ard. Drumul de aprovizionare este blocat de fier contorsionat. Echipajele care au supraviețuit nu știu nici măcar din ce direcție a venit lovitura. Misiune încheiată. Total, sub 7 minute de la detectare la distrugere. Aceasta nu este science fiction, este un scenariu realist bazat pe capacitățile pe care România le deține astăzi. Acum să vorbim despre ce înseamnă cu adevărat. Pentru că, dincolo de oțelul distrus, există un argument mai profund, un argument despre suveranitate. Timp de decenii, securitatea României a depinde de forțe externe, de avioane care veneau din altă parte, de promisiuni aliate. Investiția de aproximativ 1,3 miliarde de dolari în sistemul HIMARS schimbă această ecuație. Țara nu mai plătește pe nimeni pentru a-i apăra teritoriul cu foc de precizie. Capacitatea este organică, este aici, pe pământ românesc, sub control românesc. Și asta transformă rolul țării în alianță. România nu mai este doar un teritoriu de apărat, a devenit un contributor cu putere cinetică reală, capabil să lovească ținte de mare valoare la sute de kilometri distanță. Gândește-te la dimensiunea acestei schimbări, de la apărare pasivă la foc de precizie suveran, de la dependență de aliați la capacitate organică pe teren propriu, de la aliatul care era protejat la aliatul care protejează. Aceasta este noua realitate pe flancul estic, un sistem care vede înainte de a fi văzut, o rețea care lovește înainte ca inamicul să reacționeze, o matematică pe care Moscova nu o poate câștiga. Rusia plănuiește încă bazat pe vechile presupuneri, România deja are răspunsul poziționat și pregătit. Acum vreau să aud părerea ta. Crezi că această capacitate schimbă cu adevărat echilibrul de putere în regiune sau Rusia va găsi o contramăsură? Scrie-mi în comentarii. Dacă acest material ți-a arătat ceva nou despre apărarea României, lasă un like și abonează-te pentru analize la fel de directe.
Ne vedem în următorul briefing.